Tunelul. Timpul, anii, speranțele, puterile, toate s-au scurs. Mucul lumânării, ultima ce-o mai aveam, se mistuie fumegând, arzându-mi buricul degetelor tremurânde. Beznă, atât de departe am ajuns. Îngust e tunelul, cât să-mi hârjuiesc umerii încovoiați de pereți. Și e înalt, doar cât să mă târâi în genunchi prin noroi, dar nesfârșit de lung și înfricoșător de tainic. Încrâncenat continui înaintarea tot mai greu. Trag aer în piept, parcă și moleculele de oxigen s-au rărit. Ochii mă înșală, încețoșați și buimaci, crezând mereu că văd lumini. De unde am plecat? E atât de mult de atunci. Spre ce mă îndrept, nici nu mai știu. A devenit o obișnuință și, instinctiv, an după an, mă târâi, încăpățânându-mă să sper. N-ar avea sens fundătura. Voi ajunge cândva, undeva. M-aș așeza, nu prea mai pot înainta. M-aș odihni, dar dacă mă opresc din drum, sunt mort. Lumină, strig, și simt cum temeliile pământului se clatină, iar sunetul, înăbușit în noapte, de ziduri ricoșează și, zvârcolindu-se, se întoarce bumerang, tăind adânc în inimă rană ce sângeră. Deznădăjduit cad la pământ. Aș vrea să plâng, izvorul e secat. Aș vrea să strig, gâtlejul s-a încleștat. Aș vrea să văd, dar ochi nu am. Aș vrea să mă ridic din nou la drum. Sunt frânt. Și totuși, tunelul ăsta nu poate să fie fundătură. Aduceți dinamită. Ce-o fi în spatele zidurilor ăstora înghețate? Și dincolo de beznă, ce va fi? Lumină, strig, revarsă-te și naște-mă din nou.